Bine v-am găsit la un nou joc. Se numește Drilla. Și hai să vedem despre ce e vorba. Nu m-am jucat deloc. Deci nu știu despre ce e vorba. Ia să vedem. Și distruge acolo. Și nu poți da în jos? Hai, upgradăm. Aha. Sper să vă placă jocul. Deci avem level 1, nu avem destui bani pentru robot. Aici putem, ia, se asamblează. Ok. Stați un pic. Ok, am vârtit de roată, mi-a picat niște bani, a fost mai chiar. Uite, gata, pot să dau în jos. Și eu tot sap. Iar ce face chestia asta? Că n-am înțeles. Acum fac bănuți cât sap. Am să ies cu roata, dar nu acum. Aha. Nu pot să chiar acum. Și pot colecta și piatra. Ce chestia asta cu cadou? Nu. Trebuie să colectez piatra. Ia, fii atent, am găsit ceva interesant. Yeah! Și colectăm aici un pistol. Ia să umple chestia asta. Craft. Hai să punem aici. Am întâlnit pur și simplu joculețul acesta din greșeală. Și vreau să văd cam cum vă place. Dacă vă place sau nu. Și scuzați că nu am mai postat de ceva timp. Am dat din cristale din greșeală. Și îl pun. Ce interesant.
pus asta. Nu mai pot pune nimic. Uite aici. Pot plăti asta. Și acum colectez de 2 ori. Aha. Upgrade. Craft. Ah, interesant jocul. Să-l pun. Și acum fac bani de 2 ori mai rapid. Ia. N-am destul. Shop. Upgrade-uri. Uite o comoară. Take. Aici, uite. Yay, ne-a dat boost. Hai să mă luăm. Găsim tot felul de chestii pe drill-ul nostru. Arma nu pot să o iau. Aici nu cred. Aș vrea un boost. Ia stai. Stați un pic. Aha. Deja am făcut bani. Mai repede facem mai sus. Aha. Acum am bani să fac upgrade. Nu merg să craftez chiar acum. Hai că mergem. Am mai trecut la un alt strat. Stăm foarte jos. Ar merita să colectez și pietricea. Bateria. Nu pot face upgrade. Am dat de ceva. Încă să-mi scuți asta. Mai dăm de ceva? Na. Peste 3 minute. Aș vrea să ne pice asta. Ori asta, ori asta. Am foarte bănuți ăștia, nu sunt foarte buni. Tot astea am foarte bănuți. Deși și bănuți sunt buni, dar na. Mai descoperit ceva? Nu, doar un os. Dacă am săpat în pământ. Ia. Am bani. Am mai descoperit ceva? Nu. Mamă, dar ce jos suntem? 8000 de metri în jos. Zicești că e... Nu. Yay! Viteză în jos.
Gata. Pietricele. Nimic. Le-am găsit. Aha. La cadou. 1 minut și după. Da, nimic. Hai, nu dăm. Așa. Hai să-mi pun bateria la maxim. Trebuie să angajez să încarc mereu ca să pornească. După o oră trebuie să revin pe joc să dau la maxim. Vă las în descriere cum se cheamă toți jocul, dacă vă doriți și voi să jucați. E interesant. Și un joc de relaxare, nu trebuie să te grăbești, nu trebuie să faci ceva, adică nu poți greși. Că dacă ratezi ceva te poți... de fapt nu te poți întoarce, da. Ca ce contează? Noi săpăm... s-a făcut aia. Gata? Start! Ce ne pică? Trebuie să rotesc eu aici. E o pietricică. Apasă. Iau asta. Yay! Am ajuns undeva foarte adânc. Ia-o. Stai să treacă roboțelul. Viteza luminii. Mă sună cineva. Așteptați un pic. Ok, să continuăm. Stai să... Nimic, n-am mai... în sfârșit am prins ceva. Ia, ce avem aici? Nu acum. Sau după chestia asta. Ui! Tot în jos. Deci adânc suntem. Trebuie să-mi pun bateria la maxim. Să vedem ce e aici. Craft. Craft. Să craftăm aici. Și aici? Da. Și aici. Și asta cred că e ultima. Da. Și totul mi-arată. Gata. Și aici. Mie îmi place jocul. Să pun și aici. S-a schimbat total.
mai puternic. Și aici. Ia să vedem. Hai că arată mai bine. Hai să mergem aici și... Mamă, am luat tot. Și dau aici. Și mai am una. Și produce o tonă. Ce-am găsit! Yeah! Gata. Altceva nu. Stai că s-a făcut asta. Asta? Ok, sper... Stai. Mai avem ceva. Dar parcă merge mai bine, știi, cu piesele cele mai... Haide! Yay! Gata. Așa. Ia, aici. Wow, upgrade. Stai să craftez aici. Să o și pun. Să iau chestiile astea. N-am destui bani. Ok, sper că v-a plăcut episodul. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!